Bună! Bine te-am regăsit pe canalul meu. Numele meu este Monica, sunt căsătorită cu Adrian și împreună avem 4 copilași, 3 creștem și unul nu am avut oportunitatea să-l creștem. În acest video voi continua cu povestirea vieții băiețelului nostru David, care nu mai trăiește astăzi. Precizez că acest lucru s-a întâmplat acum 5 ani și povestirea pe care o auzi în aceste episoade este o povestire care s-a întâmplat cu ceva ani în urmă. În episodul trecut rămăsesem la partea când am fost chemați a doua zi după nașterea băiețelului nostru și aceasta era ziua de 27 iunie 2016 să ne vedem copilașul. Ar fi fost prima dată pentru mine când aș fi putut să îl văd, deoarece cu seara înainte când se născuse eu avusesem o cezariană de urgență, aveam preeclampsia într-un mod sever și nu am reușit să-l văd toată noaptea, deoarece situația mea de sănătate nu era tocmai ideală. Fiind acolo și așteptând să ni se spună ce se întâmplă cu băiețelul nostru, dacă este ok, dacă va supraviețui, nu știam ce să ne așteptăm. Era totul atât de necunoscut pentru noi și neașteptat. Credeam că atunci când s-a născut și pentru faptul că a plâns și că avea o situație de exterior foarte bună și că cântărea destul de bine pentru vârsta lui, ne-a făcut să credem că totul va fi bine, că probabil va fi ceva la rinichi care se va putea rezolva și probabil va avea hidrocefalie, ceea ce înseamnă acumulare de lichid în partea din spate a creierului, dar ne-am gândit că toate cele lucruri eram pregătiți să le primim și să ne descurcăm cu ele așa cum va trebui. Nu eram pregătiți pentru ceea ce avea să se întâmple în ziua aceea și pentru ceea ce eram confruntați deja în acea dimineață. Doctorița care se ocupa de băiețelul nostru a ieșit și ne-a spus că inima lui s-a oprit și că au trebuit să îl resusciteze, au lucrat deja peste jumătate de oră pe corpul lui și au reușit să îl aducă oarecum într-o stare, zicem, mai stabilă, cu toate că el nu era deloc stabil, mai bine zis, într-o stare de a fi în viață. Și ne-a spus că acest lucru îl va afecta foarte mult. Ei nu știu să ne spună dacă va supraviețui în continuare și cum va putea să-l afecteze acest lucru. Nu mi-aduc aminte emoțiile ce le aveam atunci. Știu că am început să intru într-o stare de șoc înăuntrul meu și parcă eram blocată emoțional, nu mai reușeam să știu ce simt, să știu cum să reacționez. Îmi venea să plâng, rămâneam blocată, nu știam ce să spun și la un moment dat ni s-a dat voie să intrăm înăuntru, cu toate că încă era un doctor care lucra cu copilașul nostru, puteam să vedem că încerca să lucreze și dădea din cap că ceva nu mergea și se vedea cum era oarecum frustrat pentru că vroia să-l ajute, dar nu avea succes în aceasta. Mi-aduc aminte că a fost foarte șocant să-l văd, pentru că mi-am dorit să îl văd cum arăta când abia s-a născut și acum nu mai arăta cum era în fotografii când s-a născut. Puteam să spun că este copilul meu acolo și puteam să văd că seamănă cu noi, că este al nostru, știam, dar nu mai era același copilaș. El încă era în viață, dar puteai să vezi că se apropiase de moarte foarte mult și că parcă se ținea de niște pânze de paianjen legat între a fi în viață și a fi în moarte. Nu mi-aduc aminte clar foarte multe lucruri din acel moment. Îmi cer scuze că acest video o să fie foarte emoțional pentru mine, pentru că retrăiesc acele momente și îmi aduc aminte situația în care eram pusă și nu este ușor să-ți vezi copilul că moare, mai ales un copil care l-ai dorit atât de mulți ani și cei care ne sunt apropiați știu că ne-am dorit să avem mai mult de un copil și nu am putut din nefericire să avem copii după băiețelul pe care l-am avut primul nostru născut. Așa că acest copil venea după 7 ani și jumătate de încercări, de dorințe și de momente când am crezut că acesta ne este viitorul, un singur copil și n-a fost ușor să mă duc lângă el. Eu nu mergeam, desigur eram într-un cărucior, încă mă simțeam foarte rău. Nu făcusem decât câțiva pași, dar simțeam că nu am putere în picioare și operația de cezariană abia fusese făcută cu 12 ore înainte, încă mă durea destul de tare, cu toate că mi se administra morfină și tot felul de medicamente ca să mă ajute să pot
să fac față acelei dureri. De asemenea, eu încă mă simțeam foarte rău din cauza preeclampsiei, pentru că încă nu se dusese de toate efectele ei, dar fiind acolo am fost adusă mai aproape de pătuțul lui. Soțul meu a făcut câteva fotografii, doctorița de acolo ne spunea că starea lui nu este bună, că el este foarte rău acum, să ne pregătim să-i spunem la revedere. Ne întreba dacă nu vrem să mergem într-o altă cameră, unde să putem să fim singuri, doar noi cu el, și să putem să avem câteva momente de liniște cu el și să putem să închidem aparatele care încercau să-l țină în viață, cu toate că aparatele nu mai făceau nici ele față, plămânii lui nu mai răspundeau deloc și pur și simplu corpul lui nu mai lupta. El era doar obligat de toate cele mașini ca să stea încă un pic și ei ne-au spus că au încercat să facă tot posibilul pentru că vroiau ca să ne dea șansa să ne întâlnim copilul încă în viață. I-am spus că noi nu intenționăm să închidem mașinile care îl țin în viață, noi nu credem că ar trebui să facem noi lucrul acesta și i-am spus că noi îl vom lăsa să lupte atât timp cât trupul lui va reuși să lupte. Ea ne-a întrebat dacă suntem credincioși, dacă poate ne dorim să ne cheme ei pastor de acolo din spital sau un preot sau orice lucru care ne-ar putea ajuta, dacă vrem să-l binecuvântăm sau să-l botezăm. Nu știa desigur ce religie eram și ne-am gândit că da, noi suntem creștini și un lucru pe care noi îl facem este că ne aducem copiii la binecuvântare și în momentul acela ne-am gândit cu soțul, hai, ce facem acum? Am contactat unul dintre pastorii la biserica românească la care mergeam noi și plângând i-am spus ce se întâmpla. Ei știau desigur că eu născusem, dar nimeni nu știa că copilul nostru a ajuns într-o situație gravă. Cu toții știau din seara de înainte că el este bine. I-am spus că știm că este ceva foarte mult, să-i cerem acum în ultimul moment, dar dacă ar fi posibil să vină cât mai repede, să dea binecuvântarea, să avem acel moment, acea amintire că noi am adus în fața lui Dumnezeu ceea ce El ne dăduse. El a spus că va lăsa totul ce avea de făcut, avea niște planuri, dar le va amâna și va veni cât de repede posibil. I-am spus soțului să se ducă la școală, să ia copilul nostru. Nu mai știu cum au trecut acele ore, dar știu că s-a apropiat ora când trebuia oricum să le ia de la școală. Deci totul parcă zbura într-un fel ireal, era totul foarte în ceață, dar nu știu cum trecea timpul. Parcă eram într-o altă atmosferă, eram într-o altă situație, parcă eram acolo, dar eu totuși nu eram acolo. Și i-am spus să se ducă să-l aducă, mă rugam din toată inima și speram ca băiețelul nostru mai mare să poată să vină să-l găsească încă în viață, să poată să-l îmbrățișeze odată. Știam, pentru că lucrasem cu persoane bătrâne care decedaseră și știam că în momentul când te întâmpini cu acel moment în viață, te schimbi destul de rapid în corp și se întâmplă anumite schimbări fiziologice și nu-mi doream ca băiatul nostru să-și aducă aminte de frățiorul lui în felul acesta. Îmi doream ca el să-și aducă aminte de el ca un bebeluș care încă este cald, care încă îi bate inima. Vroiam să aibă o amintire mai pozitivă. Încercam să îl mângâi prin acel incubator în care el era și mai făcusem câteva fotografii. Chiar una dintre moașe care era cu mine m-a întrebat dacă nu vrea să-mi facă niște fotografii, dar nu realizam ce se întâmplă, știam că ceva se întâmplă. Mă gândeam în inima mea ce pot să-i cer eu lui Dumnezeu acum când El știe ce eu vreau. Știu că poate părea ceva foarte impertinent să gândești. În momentul acela eu eram acolo și mă gândeam, eu sunt atât de mică, tu știi ce vreau. Tu știi ce am nevoie și tu știi ce îmi doresc, dar cine sunt eu să-ți spun ce să-mi dai când tu știi care este dorința inimii mele? Și aveam această greutate în a mă ruga și a-i cere, cu toate că știam că erau atât de multe persoane care în acel moment aflaseră. Am avut puterea să scriu la câțiva, David e pe moarte. Și am postat și lucrul acela, cred că pe Facebook, pentru că acolo erau multe persoane care ne urmăreau și așteptau să le dăm o noutate și nu aveam puterea să scriu la fiecare în parte. Știam că se rugau multe persoane în acel timp, mai primeam mesaje. Deci așteptam ca soțul să vină și pastorul să vină să dăm binecuvântare. Mi-aduc aminte că aveam niște stări de amețeală, eu eram foarte obosită, încă anestezia care aveam în corp mai făcea efecte negative asupra mea. Faptul că avusesem o cezariană îmi crea și anumite dureri
încă ori noaptea înainte nu dormisem foarte bine, faptul că aveam tensiunea foarte mare, în acel moment simțeam că pur și simplu mi se închideau ochii și mi se părea o situație penibilă și o situație în care nu vroiam să fiu în afara acelei situații, adică eram într-o situație pusă la sta lângă copilașul meu care moare și eu nu pot să stau trează. Aceasta era situația în care eram în acel moment și chiar știu că mă uitam cu disperare pe la infermierele care erau acolo, se uitau la mine, vedeau că îmi cade capul pur și simplu de pe umeri, ca și cum, și mi se închideau ochii și tot le spuneam, nu aveți ceva medicament să-mi dați, orice, dați-mi ceva să pot să stau trează, nu pot să stau trează, nu pot să stea ochii deschiși, dați-mi ceva, ajutați-mă să fiu trează, vroiam disperat să fiu trează în acel moment, să pot să mă bucur, așa zis, de acele momente, pentru că știam că îmi va fi dor și nu vom mai avea oportunitatea. Acele erau momente unice pe care nu puteam să le mai retrăiesc. Mi-au adus o cafea, dar nu prea reușeam nici să beau pentru că mie îmi venea să vărs. Era o situație foarte, foarte dificilă și nu știam cum să fac. Așteptam să vină soțul. Pastorul care trebuia să vină avea probleme cu a găsi locația, GPS-ul îl trimitea pe locuri diferite. Să fie foarte, foarte stresant pentru că doctorița tot venea și ne spunea nu vin odată, pentru că tot se uita la monitoarele lui și vedea că el avea semnele vitale foarte rele și că totul se degrada din ce în ce mai mult. Din nou mă întrebase dacă nu vrem să închidem aparatele și să mergem într-o altă cameră și i-am spus că noi nu vrem să facem lucrul acesta, să nu ne mai întrebe. A ajuns acolo soțul împreună cu pastorul și cu băiatul nostru. Acele momente au fost momente de extremă durere când am fost pusă să stau pe un alt fel de scaun. Mi s-a dat o pernă specială care mergea de jur împrejurul corpului meu. Un fel de pernă de alăptat, dacă pot să spui așa. Și știu că cu grijă l-au luat cu toate cablurile care le avea. A trebuit să fie câteva persoane care să poată să-l scoată din incubator și mi l-au dat în brațe. Și pentru prima dată am putut să-l țin și eu în brațe, să-i văd fața, să pot să-l mângâi, să-l țin de mână și să-i spun că totul este bine, mama este aici. Doream din toată inima să se întâmple o minune atunci. Doream să fie bine, să văd că monitoarele încep să arate că viața începe să circule prin corpul lui, prin trupul lui, să se învioreze. Știu că atât timp cât îl țineam în brațe și îl mângâiam și îl țineam de mână, parcă la un moment dat îl vedeam că încearcă să deschidă ochii, să-mi privească. Și acele momente le voi păstra în inima mea cu o dragoste nespusă, pentru că sper și cred că a simțit că îl țineam în brațe, cea care l-a purtat pentru 7 luni și ceva în burtă. Acum îl țineam în brațe și sper că putea să simtă acea dragoste pe care o aveam acolo. Am putut să facem câteva fotografii, s-a spus ceva rugăciuni pentru el și noi ne-am rugat. Au fost foarte multe lacrimi vărsate, foarte multă durere. Băiatul nostru a putut și el să stea lângă el, să-l mângâie. N-a putut să le ia în brațe atunci pentru că erau prea multe cabluri. Era intubat încă, îi se administra oxigen prin cale artificială pentru că el nu mai respira singur. Știu că era atât de minunat, băiatul nostru mai mare se uita la el și spunea, uite, seamănă cu mine. Vorbea foarte gingaș cu frățiorul lui și spunea, haide, hai să fii bine. Așa cum știa el, că un copil de 7 ani jumătate trecea prin acele momente care nu ți-ai dorit ca nimeni să treacă și reușea să găsească cuvinte de încurajare pentru frățiorul lui care era pe moarte. Tot auzeam în continuu că acele mașini tot bipuiau pe acolo și am încercat să le dea mai încet, să nu mai auzi, să nu ne deranjeze și bipuiau din cauza că plămânii lui nu mai răspundeau deloc, inima lui nu mai funcționa și toate erau oarecum împinse, nenatural. Puteai să vezi că el nu mai răspundea la nimic și deja de număr mare de ore noi eram acolo și el se înrăutățea din ce în ce mai mult și a venit momentul când am văzut că el nu va mai trăi, că se duce și acel moment a fost momentul când am putut să-l luăm într-o cameră separată. Aduc aminte când m-am ridicat pe acest scaun special din neonatologie și m-au pus pe scaunul cu rotile. Mi-am adus aminte că nimeni în acea zi nu și-a adus aminte că eu nu am fost la baie și că
Eu abia am născut cu seamă înainte, dacă înțelegi ce vreau să spun. Și de dimineața aceea nimeni nu a îngrijit oarecum de lucrul acesta, nici eu, dar nici nimeni, văzând că situația mea de sănătate era foarte rea, nimeni nu și-a adus aminte că eu ar fi trebuit să merg la baie și să am grijă un pic de igiena mea personală. Mi-am dus spre acea cameră, am observat că toate lucrurile mele fuseseră deja mutate acolo. Era o cameră specială pentru situații de genul acesta. Camera în care am stat noi se chema Abbey Suite. Era o cameră într-o parte a spitalului mai liniștită, unde pot fi acomodate familiile care trec prin avort spontan și moarte în uterus sau moarte neonatală, și acolo era totul aranjat și menit ca să ne ofere nouă posibilitatea să petrecem un pic de timp cu băiețelul nostru, să facem niște fotografii, să creăm niște memorii și să putem să fim lipsiți de a auzi că sunt femei care nasc în spital, să fim lipsiți de a auzi plânsul unor copii, pentru că copilașul nostru nu avea să mai plângă. Când am ajuns acolo, am intrat într-o stare și mai mare de blocaj emoțional și nu mai reușeam să am niciun fel de emoție, simțeam că am plâns toată ziua. În momentul acela nu mai aveam putere de a mai plânge, pentru mine era epuizat, ca și cum lacul lacrimilor se terminase pentru mine, nu mai exista puterea aceasta de a plânge și de a fi trist în momentul acela. Mai sunt foarte multe de spus ce s-a întâmplat în acele momente, în acele ore, în camera aceea și de asemenea în zilele care au urmat și chiar și în anii care au urmat. Sunt foarte multe lucruri de spus pe care doresc să le împărtășesc cu tine, dar pentru că nu vreau să fac aceste videouri să fie documentare de ore, îmi doresc să închid aici acest episod, episodul al 4-lea din povestirea vieții lui David, și te voi lăsa aici. Voi continua episoadele acestea săptămânal. Am decis să le public pentru că cei din apropierea noastră pot să știe povestea mai cu deamănuntul, nu aș avea timp și răbdare emoțional ca să pot să povestesc totul la fiecare, și cred că acesta este un loc unde toți cei care doresc, care ne sunt aproape și vor să știe povestirea, se pot uita. Și de asemenea îmi doresc ca aceasta să fie o încurajare pentru toate acele familii care trec prin suferință, care se confruntă cu situații de genul acesta, care se confruntă cu bebeluși înapoi diagnosticați cu probleme majore de sănătate și care ajung să treacă prin momente foarte dificile, și sper ca aceasta să încurajeze pe mulți, sper să dea speranță și să îți arate că este speranță dincolo de suferință. Dacă te uiți în celelalte videouri de pe canal, poți vedea că suntem o familie fericită, suntem bucuroși, aducem voie bună, îmi place să cred toate aceste lucruri, și aceasta este pentru că este un proces prin care treci atunci când treci prin doliu, dar este necesar pentru a te ajuta să poți să avansezi în aceste sentimente în viața ta și să poți să faci față zilelor care vin și să poți să găsești modalități în a trăi cu acest lucru, a-ți purta bagajul în viața de zi cu zi. Îți mulțumesc că m-ai vizionat, îmi cer scuze dacă am fost prea lungă, dar voi încerca să continui să postez aceste videouri și alte tipuri de videouri, și îți mulțumesc că m-ai urmărit până aici. Fii binecuvântat!